Și astăzi, la primul meu videoclip, vă voi arăta cât de bun sunt pe Piggy. Cred că se aude cam încet, dar nu vreau să deranjez pe cineva. Vom juca normal Piggy, dar dacă vreți mai întâi vă voi arăta skin-ul meu. Acesta este. Da, e foarte frumos. N-am vrut să stau la pălăvrăgeală, așa că intrăm direct în meci. Uite o fată. Două fete chiar. Hai să încercăm să scapăm din mongoli. Salutare. Am un mic delay. A luat fetița iarba. Duc. Sunt foarte concentrat, nu vreau să mor deloc. Cheia roșie. Aoleu! Nu da șeful! De treabă cu noi. Acum nu zic că sunt foarte bun, dar încerc să fac cât mai bine gameplay-ul ăsta. Hopa! Mai bine e o cheie aurie, poate găsim ceva bun în safe. Aici trebuie cheia verde. Hai de capul meu. Nu. În niciun caz, domnule. Sir, please don't kill me. Come on. Bun. Poate avem șanse să scăpăm. O să pun pauză și intrăm în celălalt meci, cred. Ouleu. Nu mai ieșim. Vai. Nu. Vai. Leave me alone. Oh no.
Plank. Pune plank cu mușel. Dar degeaba, că n-are nimeni niciun nimic. Da. Am renunțat, din păcate. Hai să ne uităm la astea două fete care au ieșit. Efectiv au ieșit din mall. Și nu mai e nimeni. S-au greciuit. Au laptop. Haideți să vă arăt tot ce am eu. Deci am 205 de piggy coins. Așa. Am un skin foarte șmecher. Am și din o piggy, dar am și un solder. Așa. Am niște trapuri aici. Alarm traps. Poate o să-mi iau niște teleporters, dar aș vrea... Ok, în fine, fetele au intrat în acțiune sau nu? Nu. Așa, până la urmă n-am găsit. Nici măcar nu sunt piggy. Suntem aici la carnaval. Păi sunt azi la carnaval, să știți. Mă joc câteodată cu prietenii. Ho, păi. Hai să vedem. Haideți să procedem acest minunat carnaval. Nu putem lua cheia mov pentru că n-am deschis cu cheia albastră. În 10 secunde se va spawna piggy, adică în 10, 9, 8, opa. Am luat cheia albă strică. Da. Aici n-avem nimic. Fete e foarte frică de el. N-a reușit, din păcate. Nu i-a reușit schemuța. Schemuța, uța. Trebuie neapărat să iau cheia verde. Altfel s-a dus tot videoclipul. Omul chiar n-are treabă cu mine. Acum are. Dar nu degeaba avem avantaj cu săritul și cu crouch. Se pare că omul cred că vrea să-mi facă o surpriză. Da, vrea să-mi facă una, dar nu știe cum. Wow! Papălatul. Bravo, fata, hai, mergi! Hai la discreție. N-am luat. Iau eu cheia asta. Nu-i problemă de război. Acum e pentru că a venit piggy după mine. Dar nu stă acolo, oraș. Mă asigur că piggy nu vine. Piggy n-are nicio treabă. Momentan.
Nici măcar n-a luat ciocanelul. Ce să mai zic? Nope. Haha. Asta o știu din liceu. Omule, omule, nu veni mai, omule, peste mine, omule, că nu-i de binele. Ți-ai luat țeacă. Cineva a luat pușca? Dar unde-i Renciu? Oamenii ăștia n-au terminat nicio treabă? Seriously? Abia că au dat și ei cu Renciu aici. Haideți, mai avem 6 minute. Ce țeacă mi-am luat cu playerii ăștia. Avem și cheia portocalie acolo. All is good. Where is the wrench? What? Okay. This was so bad. N-am nimic aici. În plus. Revenim cu alegerea. Vreau să aleg un outpost, dar văd că ceilalți nu vor. Păcat. Sau poate se va alege. Da, se va alege. Ok. Vom alege player ca orice zi. Și hai să vedem dacă norocul ține cu mine. Dar nu prea cred pentru că o să fie ales Infection. Sunt clar văzător. Tocmai ce am spus. Găbița. Hai să vedem. Nu am mai pus acum chestia aia, dar hai să vedem ce putem reuși să facem. Și să nu ne luăm țeacă de la player. Că poate e din ăla. Țecar. Am luat plencuțul. Plankton. Vezi că te duci în locul nepotrivit. Un like, o salvare pentru acest băiețel. Fată, nu te mai gliciui, că nu rezolv nimic cu gliciurile. Vreau să caut cheia albă. Ok. Aparent cheia era aici. Haideți să procedem drumul acesta cam mare pentru mine. Pentru că sunt singurul care joacă și descuie ceva. Dar nu asta e problema. Problema e că de fapt nu e o problemă, ci partea bună e că se duce Piggy după alții. Adică eu nu o să mă meală momentan. Am luat și cheița roșie, ce mai vreau? Fată, gliciul nu se face aici, se face mai târziu. Man.
mici dificultăți tehnice, dar haideți să mergem. Am deschis până acum cu wrench-ul, am luat codul și am deschis și cu cheia albă. Acum trebuie să ne ducem să deschidem acolo. Dar mai întâi să scăpăm de Piggy. Piggy. Le Piggy. Și de cârtițaie. Am scăpat. Easy peasy lemon squeezy. Știu și unde avem muniție, deci sunt as. Nu vă gândiți la acel as. Nu! De ce? Nu te cred, cum? Cârtiță? Ia vino încoa. Vino încoa că te lovesc. Cum de poate cârtița să mă lovească pe mine? Cum? Cum a putut cârtița fetița? Și nici n-am știut că suntem pe Infection. Am crezut că suntem pe Player. Nu o vei face din nou? Cam atât a fost și cu meciul ăsta. Bun, și dacă vă plac episoadele acestea cu Piggy, nu uitați să dați like, o abonare mică, că nu mă deranjează, și ne vedem data viitoare. Să ne auzim cu bine. Pa, pa!